Principalii viruși, desigur, înțelegem că acesta este virusul gripal. Virusul COVID este de asemenea relevant astăzi. Astăzi încă prezicem o nouă pandemie, un virus necunoscut, care este creat în mod clar artificial și cel mai probabil acest lucru va proveni din diferite țări. Este clar că nu toată lumea va putea face față acestei boli aici. Deci este mai bine să prevenim. Există o mulțime de viruși diferiți, bacterii diferite, iar ciupercile pot provoca chiar același lucru, boli inflamatorii, răceli, dar ceea ce este teribil în legătură cu aceste boli este complicațiile lor, în special foarte dificil pneumonia, care este asociată cu boli virale. Înțelegeți că acesta poate fi răspândirea infecției în zona urechii. Atunci când există o inflamație a urechii pe care o numim otită, tranziția infecției de la cavitatea nazală la sinusurile paranazale, nu numai sinusul maxilar suferă. Atunci când vorbim despre gaimorite, există frontite, există etmoidite, foarte rar, desigur, aceasta este deja o complicație foarte gravă. De regulă, înțelegem că din cavitatea nazală avem o mulțime de orificii prin care trec vase și nervi. Toate acestea pot fi legate de zona creierului. Totul poate să termine cu inflamația meningelor. Este numit meningită și meningitele foarte greu se tratează, dar cel mai des procese inflamatorii din cavitatea nazală. Strângem cavitatea nazală ca să nu strănutăm, ne suflăm nasul incorect, creăm presiune suplimentară. Este clar că în acest caz trecerea infecției poate fi în zona creierului, care se poate termina în iatitis și sinuzită și meningită. Dar în cea mai mare parte, știți, mai ales în timpul de somn, tot ceea ce se acumulează și se înmulțește în cavitatea nazală se rostogolește pe gât, în jos, deoarece cavitatea nazală este conectată la cavitatea faringiană prin hans, cu mucusul, îl înghițim în somn, începe să se înmulțească deja în regiunile subiacente, adică laringita apare mai întâi atunci când vocea scade sau există un fel de gâdilare, este dificil să vorbești, da? Adică simți că vocea se schimbă, dar mai jos infecția a coborât. Acesta este deja traheită, adică inflamația traheei. Traheea trece direct la arborele bronșic, care este baza plămânului nostru, iar dacă continuă să se înmulțească microflora patogenă care deja a pătruns prin trahea bronșic, aceasta poate provoca întâi bronșită, însoțită de unduse foarte neplăcută, macrota se acumulează, nu e posibil să o tușești, bacteriile continuă să se înmulțească, inflamația trece la parenchimul plămânului, provocând practic inflamația părților pulmonare care sunt responsabile pentru schimbul de gaze. Atunci ni se pune diagnosticul de pneumonie, dar pe lângă pneumonie mai poate exista și riscul de a trece infecția la învelișurile care acoperă plămânii noștri. În cazul pneumoniei s-ar putea adăuga și pleurita cu lichid de epanșament care împiedică plămânul să se desfășoare. Desigur, nu există doar sindromul durerii și febra și aici, desigur, deja este nevoie de intervenție specializată în spitale când este pompat lichidul acesta din podul dintre foițele parietale al pleureziei noastre pentru a ușura și respirația, dar înțelegând că toată infecția din nas, adică oriunde nu ar fi localizat procesul inflamator, care este provocat de agenții aceștia intrați în organismul nostru, ei prin peretele vaselor sanguine pot nimeri în fluxul sanguin. Cu fluxul sanguin acesta pot provoca inflamația și a tractului gastrointestinal. Când apare diareea în răspuns la aceleași stări gripoase sau alte stări. Și cel mai important, că aici sunt complicații foarte periculoase, dacă este transmis pe căile hematogene. În zona inimii, deoarece sângele nostru este oricum arterial, venos, dacă ganglionii limfatici nu au reușit să o curețe sau alte organe de limfoimunocitofază, atunci acești agenți inflamatori ajung direct în inima noastră, provocând miocardite, așa zisele miocardite. Aceasta este deja o inflamație a mușchiului cardiac, care este însoțită de simptome destul de grave. Cel mai important, aceasta este deja o complicație foarte gravă, care se tratează în spital și dacă provine din miocard sau chiar independent, uneori prin vasele de sânge, pentru că pericardul este alimentat cu sânge de vase complet diferite. Miocardul este propriul cer de circulație al inimii. Sunt două artere care se ramifică direct din aortă. Iată, pericardul primește sânge și de la
partea pulmonară a părții descendente a aortei și de la vasele, e care furnizează sânge diafragmei noastre, adică suprafața diafragmatică a pericardului inimii în sine e irigată cu sânge către un vas sanguin suplimentar, adică, desigur, e suficient aici. Să oprim acest proces și să prevenim apariția complicațiilor după orice răceală, aceasta este sarcina noastră principală și noi înțelegem că ne descurcăm foarte bine. Actividan, aceasta este nutriția care ne ajută să ne menținem propria sănătate și Actividan, care conține un extract concentrat de fucaidan derivat din alge marine brune, conține în termeni procentuali, cea mai mare cantitate este 6-disoxigalactoză sau sulfat de fucoză, care este principalul agent terapeutic. Din nou, dacă vorbim despre răceli, atunci trebuie să înțelegem clar că, în primul rând, în caz de răceală, starea generală a corpului, durere articulare, stare generală de rău, febră, cefalee, adică toate funcțiile corpului care asigură procesele vitale, suferă Actividan. Prin sânge, în timp ce e absorbit, restabilește toate funcțiile de prima mână ale organismului nostru, adică pune în funcțiune toate organele substanțiale ale corpului nostru, mai ales legate de agenți patogeni din organismul nostru, iar acesta este legată mai ales de activități la nivel de celulă, de unde sunt construite toate organele noastre. Poate neutraliza singur toxinele produse, în special cele cu etiologie virală, deoarece virusii pătrund în celule, distrugând celula, își multiplică celulele lor. Înțelegeți că atunci când se înmulțesc virusii, bacteriile sau ciupercile, ele eliberează substanțe toxice. Ei pot lega substanțele toxice, adică aceasta este doar o structură chimică. Prin atașarea și îndepărtarea acesteia din nou, prin substanța intercelulară în țesuturile noastre, prin ficat, prin rinichi, excretând-o prin tractul gastrointestinal sau prin urină, elimină toate aceste substanțe toxice din organism. Înțelegem perfect ce se întâmplă dacă, mai ales cu o încărcătură virală pe corpul nostru, care pătrunde aici cu picături din aer, sunt viruși diferiți, așa cum v-am spus, da, pot provoca procesele noastre inflamatorii în organism. Apoi, înmulțindu-se în celulă, distrug pur și simplu celula, ceea ce înseamnă că această celulă trebuie, practic, chiar dacă un virus intră în ea, să lanseze procese pentru a preveni multiplicarea virusului în această celulă. Și aceasta este capacitatea celulei de a apoptoza, iar virusii sunt atât de vicleni, atât de inteligenți încât blochează. Eliberând aceste procese, se va declanșa moartea celulară normală, planificată sau nu, fiziologică, care nu va dăuna organismului. Iar acest proces se numește apoptoză, adică Actividanul nostru, ca de fiecare dată, nu provoacă boli inflamatorii, iar pentru corpul nostru apoptoza ca moarte naturală a celulelor nu afectează niciun fel starea organismului, dar odată ce celula a murit sau a fost distrusă, chiar și prin apoptoză, trebuie să existe o celulă nouă. În regenerare, la orice vârstă, restaurăm celulele pierdute prin diferențiere, celule stem noi sau celule slab diferențiate cu vârsta, numărul lor scade. Aici este Actividanul nostru, din nou este cel mai important și de bază, în comparație cu alte suplimente alimentare, cu alte substanțe care ne sunt recomandate de multe companii. Am studiat diferite medicamente, diferite companii, există unele foarte bune în principiu, mai ales dacă în ansamblu cu Actividanul nostru. Capacitatea și calitatea acestor celule și compoziția cantitativă permit organismului nostru să facă față mai rapid oricărei patologii, în special celei de natură infecțioasă, adică prin restabilirea completă a structurii normale a organelor, crește rezistența la infecția organismului nostru și răspunde practic pentru restabilirea la timp a organismului la nivelul cuvenit. Desigur, în afara acestor procese, înțelegem că orice inflamație care este legată de pătrunderea unuia sau altuia dintre agenții patogeni
în organismul nostru uman, în primul rând are legătură exact cu faptul că încep să funcționeze celulele sistemului nostru imunitar. Celulele sistemului nostru imunitar se produc în măduva osoasă roșie, trec prin diferențiere în afară de eritrocite. De ce mult timp nu am reușit să facem față lui COVID și au existat multe decese, mulți oameni au fost bolnavi și nu la fel de grav ca acei oameni care au stat în terapie intensivă pe aparate de respirație artificială, pe baza tratamentului, pe baza medicamentelor. Câte decese au fost? Organismul, ca sistem de autoreglare, este capabil să producă anticorpi dacă sistemul imunitar este la nivelul cuvenit în organism. Așa că activistul nostru este în primul rând capabil să mențină sistemul imunitar la nivelul necesar, capacitatea organismului nostru de a rezista chiar și noilor infecții care se creează, inclusiv și artificiale. Așa, activantul nostru poate, prin sânge, să influențeze multiplicarea celulelor leucocitare, să crească numărul de celule imunocompetente, să îi ghideze în direcția corectă, adică în zonele de inflamație, forțându-i să lupte cu acești agenți patogeni din organismul nostru, astfel încât să nu poată să ne facă rău în totalitate. Dar cum sunt atrase leucocitele noastre în zonele de inflamație care sunt în sânge, acest lucru este realizat de imunitatea umorală, adică factori chimici care sunt practic produși de multe celule în fiecare țesut din care este construit organismul nostru uman. Dacă au avut loc anumite modificări, intervin factorii umorali ai imunității, adică leucotrienele, imunoglobulinele, sunt multe dintre acestea. În practică ar trebui să interacționeze la nivelul potrivit imunitatea celulară și umorală, numai așa putem limita procesul inflamator în anumite zone, unde au pătruns agenții patogeni de un fel sau altul și să împiedicăm răspândirea inflamației în țesuturile sănătoase. După observațiile proprii, după observațiile consumatorilor noștri, oameni care deodată au început să strănute, au început să tușească în asemenea boli inflamatorii intersezoniere ale căilor respiratorii superioare, care pot să se complice, încep să folosească activ Actidan, ei practic 2-3 zile sunt în stare să iasă la lucru mult mai devreme și starea de sănătate este cu totul alta, adică mai exact merge repede însănătoșirea, scade temperatura, încetează simptomele care însoțesc orice boli infecțioase, boli legate tocmai cu tema noastră de astăzi, împiedică înmulțirea virusurilor, bacteriilor, limitează focarele de inflamație și omul mai repede se vindecă. Adică pastilele, de regulă, întotdeauna dau alte efecte secundare, aici fluxul sanguin normal se reface și obstacolul formării trombilor. Adică toate astea putem preveni tocmai prin faptul că noi, la timp, mai ales în perioade, iar primăvara curând va începe, știți cu toții, da, infecția de toamnă-primăvară, se așteaptă o creștere a gripei, iar gripa A continuă și provoacă doar acele complicații, tractul respirator până la dezvoltarea pneumoniei, organismul pentru a reorganiza celulele și indiferent de modul în care Actividan încearcă să crească cantitatea și calitatea a celulelor noastre tinere și efectuați diferențierea normală dacă nu există corp. Luați acei nutrienți care sunt implicați în restructurarea corpului nostru, formând celule noi, creșterea și diferențierea. Adică dacă nu mâncăm în mod corespunzător, înseamnă că nu obținem suficient din unele substanțe. Dacă sunteți bolnavi, tușiți rău, adică nu veți bea suficientă apă, nu veți da șansa de a expectora această macrocomandă care a fost acolo și dacă adăugați Actividan la această apă, aceasta va îmbunătăți lichefierea macrotului, eliminarea acestuia macros din corpul tău și, în mod natural, cea mai rapidă recuperare în perioada de infecții sezoniere și pentru a preveni deja și complicațiile ulterioare ale acestor infecții, insuflă Actividanul nostru diluat în cavitatea nazală, în gură, adică să nu infecteze epiteliul, să nu se înfunde în el, doar că toate acestea se spală în tractul gastrointestinal, iar acolo mediul, pH-ul potrivit va ucide ce trebuie. Pentru că același acid clorhidric, bineînțeles, distruge multe bacterii, virus și altele, plus refacerea microflorei intestinale.
care nu va permite virusilor și bacteriilor să atace tractul gastrointestinal dacă deja s-au înghițit undeva. Această infecție începe să se dezvolte împreună cu microflora noastră saprofită, crescând numărul de agenți patogeni care vor provoca diaree și vor duce la disbacterioză. Cea mai mare cantitate de țesut limfoid. Dacă ne uităm la volumul acestui țesut limfoid în alte organe, aceiași ganglionii limfatici, practic ai noștri, foliculii limfatici în alte organe, chiar și în organele propriu-zise limfoimune de citopoieză, după volum, aceasta este o cantitate imensă de țesut imun tocmai în intestine, de aceea este clar că aici noi îmbunătățim într-un mod natural starea imunitară, menținem conservarea aproape completă a mediului organismului nostru, care va împiedica de la sine dezvoltarea acestor boli, care pot și pătrund în fiecare zi, nici măcar nu observați, voi inspirați aerul la serviciu în mijloacele de transport în comun, chiar și în aer liber. Voi pur și simplu vă plimbați, da? Dacă este o mulțime mare undeva în apropiere, da? Într-o mare adunare de oameni, acolo mergeți sau chiar treceți undeva în anumite momente printr-o mare adunare de oameni, vă introduceți cu miile acești virus, bacterii în organismul vostru, unii dintre noi se îmbolnăvesc, alții ei nu se îmbolnăvesc, dar s-ar putea să nu ne îmbolnăvim, să ne îmbolnăvim cu întârziere. Ceea ce tocmai v-am spus este că în fiecare zi respirați sute de mii de virusii și bacterii în celulele voastre, în mod natural, chiar și fără colonizare, se regenerează rapid și întregul epiteliu tegumentar, oriunde ar fi localizat. Fie că este vorba de căile respiratorii, fie este tractul gastric intestinal sau orice alte organe sunt furnizate. Procesul cavității nazale este legat fie de mediul în care trăiți, fie de iritație, fie, odată cu intensificarea infecției, este de asemenea, așa cum am vorbit, de atunci când persoanele cu ulcere începe să ia actividanul nostru, au crescut durerea în zona stomacului la început. De ce? Deoarece stratul epitelial este absent sau deteriorat, iar terminațiile nervoase, adică cilindrul axial, intră în contact cu o substanță care nu este caracteristică mediului dat, apoi totul trece. Deoarece există o regenerare rapidă și aici este clar că puteți suporta toate acestea și cavitatea nazală se obișnuiește de mai multe ori pe zi, mai ales când ieșiți undeva, mergeți la magazin, puneți-vă actividan în nas pentru a preveni intrarea infecției în celule. Cavitatea nazală, iar noi avem acolo două tipuri de celule, unele celule sunt olfactive, există o zonă olfactivă, dar acolo nu picuri nimic, pentru că e mijlocul nazal și superior, nu poți ajunge acolo oricât ai picura în cavitatea nazală. În principal, tu înfulești soluția în pasajul nazal inferior și, bineînțeles, o parte predominantă ar trebui să intre în mijlocul nazal și să intre în pasajul nazal superior, pentru ca soluția să intre în partea de mijloc și din spate a pasajului, adică atunci când insuflă în nas, respiră, poți chiar să intri în sinusul maxilar și în cavitatea sinusală frontală. Cu alte cuvinte, există chiar și o tehnică de irigare nazală. Când inhalăm apă, da, o luăm în nas pentru a spăla sinusurile până la capăt. Spălați toate pasajele nazale și îndepărtați de acolo ceea ce se acumulează. Curățați stratul clolial pentru rapid funcționarea normală și pentru o recuperare rapidă, chiar da, astfel încât nimic să nu rămână acolo. Un proces inflamator cronic dezvoltat care trebuie tratat. Deci aici puteți obține picături pentru mai mult de o lună, numai atunci când v-ați curățat nasul, atunci insuflați deja actividan. Atunci va funcționa pe bariera în calea penetrării. Apoi va funcționa pentru a preveni pătrunderea în celule a acelor agenți care au intrat în nazal. Cavitatea este suspendată în respirația noastră cu siguranță fiziologică și, cel mai important, pentru prevenirea subiacentului. De ce ne amintim? Am spus mereu, trebuie să respirăm pe nas. Nu există elemente, dar există substanțe care spală globul ocular și împiedică răspândirea infecției, dar culturile din ochi, de inflamația deschiderilor noastre care leagă peretele medial al ochiului cu pasajul nazal mijlociu superior, adică modalitățile de răspândire a infecției pot fi diferite, sarcina este să preveniți toate acestea și luând intern, în special în perioada infecțiilor sezoniere, practic împiedicați răspândirea. Infecția se răspândește prin corpul nostru și, în consecință, împiedicați dezvoltarea complicațiilor care apar
cel mai des. Aceste complicații apar cel mai des, iar efectul de învelire, cum aș zice când instilăm, va fi de asemenea legat de... Acest lucru este legat de faptul că activitatea nostru este deja consumat local de aceiași viruși, ciuperci, bacterii care îi blochează. Virusurile, ciupercile, bacteriile noastre îl consumă local, blocându-le. Așa cum discutăm, mereu toate funcțiile corpului se restabilesc, adică corpul își completează propriile funcții prin susținerea sistemului imunitar. Ca un sistem de autovindecare, în bolile noastre, aceleași răceli despre care vorbim, așa cum v-am spus, durere în mușchi, în articulații, cartilajul natural este afectat de calea hematogenă limfogenică. Aici din nou există regenerare rapidă, menținerea țesuturilor conjunctiv, cartilaj, deoarece foarte des complicații, în special postgripă, există o îmbunătățire a funcției ficatului și a rinichilor datorită restabilirii vitezei normale a fluxului sanguin, care împiedică deteriorarea organelor și provoacă din nou regenerarea lor. Da? Întregul sistem de alimentare cu sânge susținut de actividanul nostru se bazează pe faptul că acestea sunt proprietățile ireologice ale sângelui și împiedicarea formării trombilor, menținerea tonusului vascular normal și menținerea tractului gastrointestinal. Un organ foarte important pentru sistemul nostru imunitar. Înțelegem că protecția corpului nostru împotriva radiațiilor și activitatea celulelor tumorale este inhibată, pielea noastră este restaurată, întrucât prin aceasta pielea tot se atinge cu aerul, poate pătrunde un agent patogen sau altul, mai ales dacă pielea este deteriorată, este posibil să pătrundă acest sau acel agent cauzator al bolilor. Acest lucru poate provoca procese inflamatorii și poate duce la complicații deja existente ale acestor procese, de aceea trebuie să aveți grijă de voi. Alimentați-vă corect, mâncați bine, plimbați-vă mai mult în aer proaspăt, beți suficiente lichide, consumați actividanul nostru. Astfel vom preveni dezvoltarea oricărui proces patologic, inclusiv a infecțiilor noastre sezoniere.